bine de 2 decenii, Hartin Fringhian și testamentul său au trăit împreună. Hartin Fringhian nu avea de unde să știe că testamentul lui avea să moară odată cu el. Testament ce avea să dovedească a fi nu doar mai generos decât ar fi putut ceilalți oameni să-l urmeze, ci chiar mai generos decât ar fi putut să-l încapă vremurile. Ca și bunicii mei, Hartin Fringhian s-a născut în Anatolia, mai precis în orașul Erzurum, în anul 1873. În toamna lui 1914, odată cu începerea primului război mondial, în armata otomană au început înrolările pentru război. Ca și alți bărbați armeni, cetățenii ai Imperiului, Hartin Fringhian a fost chemat sub arme. Dacă pornim de la răscrucea în care Hartin a decis să aleagă o cale aparent necugetată, și anume fuga de înrolare și traversarea mării cu un nume grecesc de împrumut, în locul celeilalte a bărbaților armeni duși la război, el este de înțeles că a ales varianta cea mai bună. Pornind pe urmele celorlalți bărbați din Erzurum, iată ce aflăm. În decembrie 1914, soldații armeni au fost dezarmați și retrași de pe front, sub bănuiala că vor pactiza cu rușii. Împotriva armatei turcești luptau deja în munți trupe de partizani armeni. Bărbații armeni dezarmați au fost folosiți la muncă la terasamente. Din păcate, la începutul lui februarie nu mai exista niciun soldat armean în trupele otomane de pe frontul caucazian și ei au fost, unul câte unul, împușcați în spatele frontului. Hartin nu avea de gând să-și riște viața pentru Imperiu, așa că și-a strâns într-o noapte anului 1914 bocceaua, s-a suit în tren până la Constantinopol și de acolo s-a angajat pe un vas comercial care l-a dus la Constanța. Cu puținii bani pe care îi avea, și-a încropit o dugheană, unde vindea cafea, mirodenii și zaharicale. De cei rămași acasă la Erzurum, Hartin nu a mai știut nimic. Oricum, în primăvara lui 1916, nu ar mai fi găsit, din cei peste 200.000 de armeni locuitori ai vilayetului de Baștină, Erzurum, pe nimeni, rudă, vecini sau cunoscut, căruia să-i scrie, pentru că au fost cu toții deportați în deșerturile Mesopotamiei, iar cea mai mare parte și-au găsit moarte acolo. Rupt de lumea în care crescuse, Hartin a trudit în mijlocul lumii care îl primise, ajungând după război un negustor de vază în Constanța. Și-a lărgit dugheana de coloniale, apoi a înființat un lanț de magazine, cărora le-a adăugat depozite angro în apropierea portului. Iar când se vesteau semnele marii crize, Hartin a dat lovitura vieții sale. A importat din America zahăr nerafinat, pe care a hotărât să-l prelucreze pe cont propriu. Apoi a cumpărat, pe rând și la prețuri de nimic, fabrici de zahăr. Lipsit de propria familie, trăia singur printre registrele lui. Se spune că a fost un patron bun și că muncea cot la cot cu angajații săi, pe care îi înzestra și îi învăța meserie. În spatele fabricilor planta livezi de nuci și meri, printre care se plimba cu plăcere și din care, cu aceeași plăcere a copilăriei de demult, culegea fructele și le mânca, chiar acolo sub pomi. În 1945, îndemnurile multora dintre armeni, care aveau față de Hartin avantajul că văzuseră în timpul războiului comunismul la el acasă, cu toată sărăcia și cruzimile lui, au rămas fără rezultat. Hartin a refuzat să părăsească România. E prea mult, spunea, într-o viață să fugi de 2 ori. Astfel că Hartin a ales să rămână credincios testamentului său, pe care îl redactase pe îndelete în anul 1938. Pentru a fi aplicat, testamentul lui Hartin pretindea 2 condiții. Cea dintâi, firește, era ca el să moară, iar cea de-a doua, ca legile să rămână neschimbate. Din păcate, niciuna dintre condiții nu a fost îndeplinită la timpul potrivit. Hartin a înțeles pentru întâia oară în 1948 că moartea poate fi la fel de rea și când vine prea devreme, cum s-a întâmplat cu cei din Erzurum, dar și când vine prea târziu. La 11 iunie 1948 a fost adoptată legea naționalizării,
prin care statul comunist se înstăpânea pe fabricile lui Hartin. Era ceva nou pentru el. Și-a îmbrăcat smokingul, și-a luat testamentul și s-a dus la bursă, sperând să înțeleagă acolo ce se întâmplă. În fața bursei era un covor de galbeni aruncați de brokerii care au fost surprinși de către oamenii noi siguranțe a regimului comunist. Tulburat, Hartin s-a întors din strada Doamnei de la sediul bursei pe calea Victoriei spre casa lui cu 3 etaje de la numărul 72 din fața Palatului Regal. Din acel moment, Hartin a început să-și trăiască testamentul. L-a oprit un tânăr, agitându-și brațele în fața lui, aducându-l pe semne pentru ultima oară la realitate. Fugiți, domnul Fringhian, securitatea vă caută să vă aresteze. Era Ștefan Niculescu, fochist la fabrica de la Chitila, un băiat bun și muncitor. Tânărul l-a luat de braț și l-a abătut din drumul spre casă. În gara de nord, băiatul i-a dat salopeta lui, ajutându-l să o îmbrace peste smoking și s-a făcut nevăzut. Chiar și pentru un om de 75 de ani, sau poate tocmai pentru unul ca el, dorința de a trăi se dovedi mai puternică decât nedumerirea. Așa că Hartin ceru un bilet până la Focșani. Se ghemui într-un colț pe canapeaua de lemn a unui vagon de clasa 3-a, tresărind la fiecare ușă deschisă și la fiecare oprire a trenului prin gări, privind temător de-a lungul peroanelor către patrulele militare și răsuflând ușurat când trenul o lua din loc. Hartin ajunse la Focșani. Și înainte de a merge la bunicul meu, merse pe jos până la cimitirul armenesc, unde se așezase pe o bancă sub castanii din fața capelei. În loc să mediteze la cum e când vine moartea, s-a gândit la ce trebuie pus în loc atunci când moartea întârzie să vină. Bunicul, surprins de apariția aceasta, l-a invitat în casă. Hartin i-a cerut să fie lăsat singur, să scrie. Bunicul, neînțelegând, s-a conformat. Astfel, Hartin a făcut prima modificare a testamentului său pe măsura vremurilor noi. În aceeași noapte, sculându-l pe bunicul Garabet cu noaptea în cap, Hartin și-a luat la revedere, spunând că va deveni cioban în munți la bătrâneți. Cu ce ne-am ales noi armenii, i-a spus bunicului meu mirat, că am coborât din munți la oraș în câmpie. Noi suntem un popor de păstori. Atunci bunicul i-a pregătit merinde și i-a urat drum bun. Acum povestitorul se află într-o încurcătură. Nu-l poate urmări pe Hartin Fringhian pe drumurile sale în munți, de la Vidra spre Lepșa. Potecile sunt strâmte și greu de străbătut pentru cine nu le cunoaște. Se spune că Hartin a stat la Nicolae Filimon, un proprietar de stâne, căruia Hartin i-a dat de-a lungul timpului melasă pentru animale. Nu a renunțat la smokingul lui, ci doar a înlocuit salopeta pe deasupra cu un cojoc. Într-o seară, frații Paragină și capitanul Timaru, partizanii din munții Vrancei, au venit să ia mâncare pentru oamenii lor. Cristea Paragină auzise de numele lui Hartin și l-a lăsat să li se alăture. Astfel încât, paradoxal, dormind pe plici, între oamenii aceia necunoscuți și aspri, Hartin a petrecut una dintre cele mai împăcate perioade din viața lui. Ședea în jurul focului, uneori fără să vorbească, alteori povestind sau făcând planuri pentru un viitor care numai acolo, între munți și cer, părea cu putință. Când ceilalți dormeau, Hartin îi trecea în testament cu diferite sume. Dar bucuria serilor în jurul focului și poveștile despre lume îndepărtate au încetat brusc. Într-o seară, pe la mijlocul lui octombrie, Cristea Paragin a venit singur, împleticindu-se și plin de sânge, și s-a prăbușit lângă foc. Fusese rătrădați de unii strecurați printre ei, securitatea îi înconjurase și îi arestase pe ceilalți, dacă nu chiar îi ucisese. Hartin a rămas apoi singur și a așteptat. Știrile ajungeau cu întârziere, dar una a ajuns la timp, și anume vestea morții lui Stalin. Hartin tocmai urma să împlinească 80 de ani. A lepădat cojocul și a luat rămas bun de la Nicolae Filimon și de la ciobanii săi și a făcut drumul întors până la Focșani. Bunicul
i-a ascultat, iarăși mirat, noile planuri, de a se reapuca de negoț chiar la 80 de ani. Oricât a încercat bunicul meu Garabet să-l convingă, a fost inutil. Statul nu-i bun, spunea Fringhean. N-ai ce aștepta de la stat. Noi suntem negustori și așa trebuie să rămânem. Așa că bunicul i-a făcut rost de un loc în școala armenească de fete, acum pustie, un loc în care să doarmă fără să deranjeze sau să fie deranjat. Hartin însă, ca orice negustor, avea nevoie de marfă. Ajuns la fabrica lui de la Chitila, Hartin a început să culeagă nucile de pe jos. Paznicul livezii l-a observat, dar, văzând silueta lui familiară și neștiind ce altceva să facă, a luat-o la fugă spre clădirea administrației. Hartin, fără să-l observe, s-a adâncit în căutarea nucilor prin buruieni, așa că nu și-a dat seama, peste alte câteva minute, că un grup de oameni se apropie, cu unul mergând mai în față, părând a fi șeful celorlalți. În costum, așadar, cum s-ar fi spus în vremurile acelea, tocmai director. Într-un final, Hartin i-a văzut și a tresărit. S-au privit, recunoscându-se unii pe alții, dar sfiindu-se fiecare să-i se adreseze celuilalt. Cel care părea a fi directorul s-a aplecat și a ridicat ceva din iarbă. Lui Hartin acest gest brusc i s-a părut o amenințare. Or să înceapă să arunce cu pietre, și-a spus el, să-l lovească până la moarte, cum mai văzuse el în copilărie. Celălalt s-a întins într-adevăr mâna, dar nu deasupra umărului ca să arunce, ci drept înainte și-a deschis pumnul. În căușul palmei nu erau pietre, cum se temuse bătrânul, ci nuci. Hartin, după câteva minute, s-a uitat la director și l-a recunoscut. Era chiar Ștefan Niculescu, fochistul, băiatul bun și muncitor de altă dată. Noul director Niculescu le-a făcut semn celorlalți, care, urmându-i pilda, s-au plecat să culeagă nuci. Dar la sfârșit, după ce i-au umplut de săgile, Ștefan Niculescu l-a rugat pe Hartin Fringhean să nu mai vină. Era în același timp un fel de rămas bun și un fel de scuză. Numai că ceilalți muncitori au continuat în secret să culeagă nuci și să îi le dea din când în când fostului lor proprietar, Hartin Fringhean. El s-a întors la Focșani în cămăruța lui și și-a imaginat afacerea. Era cazul să se reprofileze. Nu era timpul cel mai potrivit pentru dulciuri. În astfel de vremuri tulburi, gândea el, oamenii preferă să-și bea necazurile decât să sugă zaharii cale pe la sărbători. Așa că din regele zahărului, Hartin a devenit neguțător al lucrurilor sărate. În fiecare dimineață se așeza pe trotuarul din fața bisericii armenești sau pe peronul gării și vindea cu cana mieși de nucă sau alți mieși dați cu sare, îi videa nopțile prin localuri. De sărbătorile mari se ghemuia în tren spre București și mergea drept la catedrala armenească de pe bulevardul Carol I. Nu puțin bucureșteni își amintesc de Hartin. Intrând în biserică, scoțând din buzunarul smokingului jerpelit câteva căpețele de lumânare, aprinzându-le și ieșind apoi pentru a rămâne neclintit la intrarea în curtea bisericii, dar pe partea dinăuntru, ca să nu-l alunge vreun milițian, și vânzând miejii de nucă mari și albi ca niște ou de porumbel. Bărbații aflați acum la început de bătrânețe și care erau atunci niște puștani, își amintesc cum părinții lor, trecând pe lângă bătrânul Hartin cu smokingul lui ponosit, abia dacă îl salutau. Se rușinau să întindă mărunțișul pentru cana cu mieși, tocmai aceluia pe care îl cunoșteau atât de bine, de pe vremea când smokingul zdrențuit era o haină lucitoare. După 6 ani de colindat prin birturi, cări și curs de biserici, pășind din ce în ce mai greu, cu vederea și auzul slăbite, s-a reîntors în curtea noastră. Probabil văzându-mă și pe mine și vorbindu-mi în armeana lui bolovănoasă din Erzurum, venise de fapt să-și a rămas bun. Ca toți armenii care în preajma despărțirilor, a luptelor, a masacrelor, a plecărilor în convoaie, așadar la întâlnirea cu moartea, simțeau nevoia să se pună la adăpost, fotografiind partea vie din ei, Hartin l-a rugat pe bunicul același lucru. Cum însă partea vie a trupului său era testamentul, Hartin a vrut ca bunicul să-i fotocopieze testamentul, ceea ce bunicul meu a și făcut. După câteva zile, bunicul a spart ușa cămăruței și l-a găsit cu mâinile împreunate asupra testamentului pe piept. La mormântarea lui, bunicul i-a respectat dorința și a citit cu glas tare testamentul
un dar copleșitor al vremurilor celor vechi, pe care, din păcate, vremurile cele noi refuzau să-l primească.